Începând cu 1 decembrie, ProTV devine o rețea de televiziune generală cu acoperire națională. Acest lucru este posibil datorită asocierii cu concernul american Central European Media Enterprises, care a investit 20 de milioane de dolari. Este vorba de cea mai mare investiție de capital într-o firmă particulară din România. Concernul CME este acționar la televiziunea Nova TV din Cehia și la 4 posturi locale de televiziune din Germania. Președintele CME, Ronald S. Lauder, a fost ambasador al Statelor Unite în Austria și adjunct al secretarului de stat al apărării pentru strategie europeană și NATO. Președintele executiv al CME este Leonard M. Fertig. El a făcut parte din echipa managerială care a lansat The Entertainment Channel și a fost consilier al unor companii precum Warner Brothers, Hughes Communications și American Airlines. Dintre toate posturile particulare din România, CME a ales asocierea cu ProTV. ProTV este cea mai bună companie din mass media românească. Suntem onorați să fim partenerii ei. Știm foarte bine că aceștia sunt oamenii cu care vrem să lucrăm pentru că știu să-și facă meseria. Ei sunt oamenii viitorului. Investițiile în mass media nu sunt investiții nici de 2 lei, nici de 2 milioane, nici de 200 de milioane sau de 2 miliarde. Sunt niște investiții masive care definitiv pe piața română nu poți să le faci singur. Pentru această rațiune ne-am luat un partener care e un partener foarte puternic în Europa Centrală. România este o piață de 23 de milioane de locuitori și de 7-8 milioane de familii. Și a optat pentru ProTV pentru că analiza lor le-a spus că resursa umană și expertiza pe care ProTV o deține în domeniul televiziunii, precum și capacitatea de progres a ProTV-ului, sunt cele mai potrivite pentru a investi în această companie. ProTV va transmite cele mai noi filme și seriale, știri, sport și divertisment. Emisiunile de succes realizate până acum de redacțiile de sport și știri vor putea fi văzute și la noul ProTV. Telespectatorii vor putea urmări în continuare pe George Pruteanu, Ilie Șerbănescu și Ovidiu Ioanițoaia. Lor li s-a adăugat Mihai Tatulici și Viorel Gaiță. ProTV are ambiția să devină cel mai bun post de televiziune din România. De la 1 decembrie el va fi recepționat în 15 orașe din țară. Angajații de la ProTV sunt emoționați și nervoși. Este ultima lor zi la vechiul ProTV. Mâine va fi prima lor zi la noul ProTV. Sunt speriat pentru că e atât de mare ProTV-ul ăsta, încât eu, care până acum am simțit cel mai mare, mă simt cel mai mic. Da, mă sunt atât de zăpăcit încât nu mai fac diferența între nou și vechiul ProTV, așa că vă rog să mă lăsați să construiesc acest nou ProTV din vechiul ProTV, precum pasărea Phoenix din cenușa proprie. Grozav, grozav. Aud, chiar e ultima zi? Nu cred. Da, nu, deci o să începem o viață nouă la televiziune. Nu, ProTV. Mă băgați eu de așa, vrei să mă scoți? Cu ce gânduri întâmplă? Da, mă, că e la mișto asta, nu e la... Nu e la mișto, nu e. Nu-l faci mișto. Trebuie să mă fac mișto. Geo, ce zici, o să obosit? Da, eu sunt obosit? Nu știm. Nu știm dacă suntem obosiți. Nervos. Nici nu fugi, dragă, nu fugi. E ultima zi la ProTV pentru prima... Nu voi mai fi aici, voi fi fired, nu? Asta vrei să spui? E adevărat? Ultima zi la ProTV? Da, nu e adevărat, nu e adevărat. Dar ce e adevărat? De mâine voi fi la ProTV. Până acum. Băi, terminați-vă, mă! Stai puțin. Va fi foarte greu să lucrăm ca americani. Uite, am un interviu de dat, îmi iau ăștia un interviu, stai puțin. De ce? Americanii nu înțeleg, am văzut un negru simpatic pe aici. Da, este simpatic, dar sunt mai mulți negri pe aici, nu știu dacă ai văzut pe toți. Secretara domnului Boncea. Ești un montor foarte bun, Gabi. Gabi, acolo e directorul, Gabi. Gabi! Băi, prietene, că oamenii mai au și treabă. Unde mergeți? Unde mergeți? La nou ProTV! Gata! Haide! Pa! Pa! Cum e? Te uiți și câștigi! Nu știu ce o să iasă, oricum orașul ăsta pe care îl vedeți, sunt convins că va avea nevoie de ProTV, pentru că ProTV-ul știe de ce are nevoie acest oraș. Pa, că sunt grăbit.